Dă-te la o parte, Karl Marx. Taylor Swift tocmai a radicalizat masele. E o frază pe care puțini și-ar fi închipuit că o vor citi vreodată. Și totuși, așa începe un articol din The Guardian despre scandalul provocat de platforma de bilete Ticketmaster, care a cedat pur și simplu în fața cererii uriașe de bilete pentru cel mai recent turneu al artistei din Statele Unite. Conform platformei, Swift ar fi putut umple cel puțin 900 de stadioane. Taylor Swift este deja un fenomen. Isteria fanilor vedetei este ceva nemai văzut din vremea regelui rockului, Elvis Presley. Cu o voce remarcabilă, un talent muzical unic, nimeni nu poate să conteste mai ales talentul ei ca scriitoare. Un profesor de la Harvard a numit-o un gigant literar, dar în ultimul timp s-a dovedit și un economist de excepție, dând un șahmat financiar caselor de înregistrări discografice. Dacă Swift ar fi o țară, economia ei ar fi mai puternică decât alte 50 de țări din lume. Este numită Swiftonomics. Uimitor, nu? Dincolo de lupta pe care o duce pentru drepturile artiștilor, trebuie remarcat că toate aceste decizii au ajutat-o pe Swift, intenționat sau nu, să aibă o imagine publică extraordinară. Și Taylor Swift a arătat că ține la imaginea ei publică. De fapt, nu este singura vedetă care face orice pentru imaginea ei și pentru a rămâne în atenția publicului. Anul 2023 a fost un an plin de evenimente de lansare de producții biografice. Pe lângă Taylor Swift și Harry and Meghan, Beyoncé, Pamela Anderson, Robbie Williams și-au transpus poveștile pe marile ecrane vrând să se arate mai umani, mai vulnerabili, mai aproape de publicul lor. Cât de adevărate sunt însă poveștile lor? În publicul consumator de povești ale vedetelor au apărut semne de întrebare despre cât de etice, corecte sunt aceste demersuri în absența unei încercări critice de echilibrare a poveștilor lor de viață. Nu cumva este doar o încercare de spălare publică a unor vedete ale căror imagini ascund în faldurile anilor o mulțime de umbre? Una dintre producțiile despre care s-a vorbit și s-a scris foarte mult, în special pe rețelele de socializare, dar nu numai, a fost Beckham, viața celebrului fotbalist englez, lansată în septembrie 2023 pe Netflix. Pe acest traseu, recreat prin interviuri și imagini de arhivă, mulți privitori l-au descoperit pe omul David Beckham drept unul blând, generos și perseverent. Genul de om pe care, chiar dacă n-ai habar de fotbal, ai vrea să-l ai în preajmă. Sau poate chiar să fii. Au fost voci însă care au arătat și cealaltă perspectivă. Miniseria de 4 episoade pune în scenă omul Beckham în postura nu de cum este, ci de cum ar vrea el însuși să fie. Sau măcar în ochii noștri de consumatori, adică să fim mințiți frumos. Regizorul Fisher Stevens a declarat ulterior că anumite discuții sensibile pe anumite teme au fost tăiate pentru că sportivul nu ar fi dat un răspuns strălucit. Așa se spune acum la ocolirea unor subiecte sensibile care ar putea arunca umbre asupra imaginii publice. Dar oamenii au nevoie de modele și ne confruntăm cu un apetit uriaș pentru celebrități spre care să se uite. Faima lor a adus o intruziune continuă, adesea agresivă, în viața privată. În plus, ne-a condiționat să ne uităm la oameni reali ca la niște simboluri artificiale, pentru că ei, pentru noi, sunt intangibili, de o altă substanță. Sunt zei și idoli care încing spiritele și ne aprind imaginația. Laurent Balint, director general la Publicis Sport and Entertainment România, ridica întrebarea: înseamnă asta că Beckham e doar un instrument de PR? Greu de zis. Indiferent dacă suntem adepții Beckhanomics sau Swiftonomics, brandul coexistă cu omul. Rămâne și în responsabilitatea noastră să tratăm cu precauție ce ne livrează. Tocmai aici este marea problemă. În goana după modele am abandonat principiile onestității, ale unei analize cinstite și raționale. Primim ca pe un dat ce ni se oferă, fără precauție, doar pentru că sună frumos. Dar este adevărată toată această poveste? Iisus spunea: veți cunoaște adevărul și adevărul vă va face slobozi. Într-o societate catalogată drept post-truth, post-adevăr,
Am ajuns să ne fie teamă să privim la lucrurile și personajele în ansamblul lor, atât cu lumini cât și cu umbre, și apoi să alegem ce este bun. Tocmai aici este frumusețea Bibliei. Eroii ei sunt prezentați ca oameni în toate circumstanțele experiențelor lor. Eșecurile lor, biruințele lor se metamorfozează în viețile noastre, ajutându-ne să fim noi înșine. Și aceasta pentru că Biblia nu spală imaginea publică a eroilor ei, ci Biblia descoperă adevărul despre viață și mai ales despre Cel care este viața, Isus. Dacă vrei să cunoști mai multe despre adevăratul model pentru lumea noastră, urmărește Top 7 lucruri din Biblie despre eroii autentici, cu Opinia Production.